Pe Maria Gheorghiu ați cunoscut-o atunci când a făcut cu mult timp înainte previziunea despre incendiu de la Colectiv și după aceea a tot scris pe blogul ei multe lucruri care i s-au arătat și pentru România și pentru lume în general. E invitata mea în această seară. Bună seara, Maria! Bună seara, Mirela! Mulțumesc frumos că și ai venit! Și eu mulțumesc frumos de invitație! Vreau să te întreb în primul rând dacă ți se arată și lucruri pozitive sau citindu-ți blogul am văzut că de obicei scrii de lucruri grele care se întâmplă, de schimbări climaterice, de cutremure, de incendii. Vezi și lucruri bune? Sigur că da, văd și lucruri bune. Acestea constând în pildele din Sfintele Evangheliei. Deci se arată exact cum s-a întâmplat acum 2000 de ani. De exemplu, tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul sau nașterea Maicii Domnului. Pur și simplu am văzut cum s-a întâmplat cu nașterea Maicii Domnului, cu tăierea capului Sfântului Ioan Botezătorul. Da, dar dincolo de asta, niște lucruri pozitive care se vor întâmpla sau ele nu există dacă tu nu le vezi? În general, lucruri pozitive care se vor întâmpla, nu. Nu le vezi sau nu există? Nu vor exista? Nu le văd, nu mi se transmit. Dar de ce crezi că ți se transmit doar lucrurile astea, nenorocirile, dezastrele? Vezi tu, Mirela, mi se transmit lucrurile astea pentru că dacă ar fi numai lucruri pozitive, oamenii ar fi împăcați că totul este bine și este frumos. Atunci când există ceva, cum spunem, negativ, ceva care urmează să se întâmple, ceva, o tragedie, omul atunci mai ridică ochii către Dumnezeu și spune, Doamne, ajută-ne să trecem și peste asta. Da, dar eu cred că credința poate fi întărită și cu lucruri pozitive, nu numai cu lucruri negative. Sigur că atunci când citești că se va întâmpla un mare dezastru și că e bine așa să este. Ne ferim și să ne rugăm și așa mai departe, sigur că ridici ochii spre cer, dar eu cred că un om credincios face lucrul acesta în fiecare zi. În fiecare zi, deci da. Tu ceva bun pentru România sau pentru omenire ai văzut sau n-ai văzut? Ceva bun pentru România este chiar această carte, Adevărul Duhului Sfânt, România viitor, al doilea Ierusalim. România chiar va fi al doilea Ierusalim. Deci mi s-a arătat pas cu pas ceea ce se va întâmpla în România și anume că Iisus Hristos va veni pentru a doua oară pe pământ în România. În România, de ce Duhului România, Sfânt. Maria? Pentru că așa mi s-a arătat, așa mi-a venit de multe ori în, nu în vis, că eu nu le visez, pur și simplu le văd și le aud, chiar a apărut în fața mea și mi-a zis că să fac ceea ce fac, să scriu în continuare și atunci i-am spus, Doamne, dar cum să fac eu dacă sunt, oamenii mă batjocoresc, oamenii vorbesc urât și mi-a zis așa, Iisus Hristos, cu cât ei te vor batjocori mai mult, cu atât vei primi har mai mare. Și cartea asta strădrept mărturie că și pas cu pas oamenii se vor convinge că într-adevăr România va deveni al doilea Ierusalim. Ce înseamnă asta? Este Ierusalim? Cel mai minunat lucru care se adică poate ce întâmpla. Se va întâmpla cu România în acest nou Ierusalim? Ce se va întâmpla cu România în acest nou Ierusalim? Aici Mântuitorul va veni să judece și pe cei vii și pe cei morți. Este minunat să vină în țara noastră, e minunat că a ales țara noastră, dar până atunci România va trece și prin vremuri tulburi, aș vrea să spun. Ce înseamnă deci, tulburi? Ca să fim al doilea Ierusalim, trebuie să aibă loc o curățire, o cernere. Putem să ne așteptăm la cu tremure mai mari, putem să ne așteptăm chiar la o revoluție care se îndreaptă pas cu pas spre asta, ne îndreptăm spre o nouă revoluție. Dar după toate, și chiar după al treilea război mondial, atunci am primit mesajul că Iisus Hristos va veni după cel de al treilea război mondial. Ce deci vom trece. Război mondial? Când va începe, știi? Adică nu știu niște... când va începe, dar în momentul în care va începe, vreau să vă spun că România este ocrotită și păzită. Chiar dacă al treilea război mondial va face ravagii în toată lumea, România va fi ocrotită din acest punct de vedere. Deci nu vor exista, să zic, nu se va distruge România și nu vor exista mii de morți sau sute de mii de morți. Ai spus la un moment dat că nu va exista un mare cutremur în România. Da, deocamdată nu. Chiar așa a fost mesajul. Eu atunci când doresc ca să aprofundez ceea ce mi se grăiește de sus, de la Duhul Sfânt, în gândul meu am spus, Doamne, dar când va veni cutremurul cel mare totuși, că toată lumea vorbește de cutremurul cel mare? Și mesajul a fost așa, cutremurul cel mare încă nu va veni. Sunt sigură că atunci când va veni, sunt sigură că de acolo de sus mi se va grăi și vom ști, vom putea preveni totuși. De ce crezi că ar trebui să te creadă lumea, Maria? Pentru că există o graniță foarte subțire între
cum să zic eu, între a crede sau a nu crede acest gen de experiențe, ca să le spun așa. Așa este, nu toată lumea crede în, în Dumnezeu și în tot ce înseamnă divinitatea, în Maica Domnului, dar păi de cum să mă creadă pe mine? N-au crezut nici în Iisus Hristos, nici pe Iisus Hristos nu l-a crezut că este Fiul lui Dumnezeu și l-au răstignit. Deci sunt ce m-ar crede pe mine. Totuși, eu am primit poruncă de sus ca tot ce văd și tot ce aud să scriu și să fac cunoscut semenilor. Și scriind pe blogul meu Dumnezeu există mărturii, oamenii se convinc că la moment dat ceea ce eu scriu acolo în timp se adeveresc, se adeveresc în tocmai, așa cum scrise acolo. Și nu, eu nu oblig pe nimeni, Mirela, ca să mă creadă, ci pur și simplu le scriu și fiecare, dacă vrea, crede, dacă nu, nu. Dar îi rog totuși cei care nu cred să nu mi-aducă injurii și cuvinte jignitoare, că numai din asta, în ultimul timp am parte în comentariile oamenilor. Da, nu pentru este că, corect. Ți-am spus, este o graniță foarte fină. Sunt lucruri pe care oamenii le înțeleg foarte greu sau nu le înțeleg deloc. E greu să înțelegi de ce tu ai fost aleasă, de ce ți se arată într-un anume fel, de ce lucrurile astea se îndeplinesc, pot fi coincidențe, multe dintre ele. Am cerut asta de la Dumnezeu ca să mă ajute să fiu dovada via necredinței lumii întregi. Am cerut la un moment dat, în 1997, când mi-a murit mama, eram atât de necăjită și vedeam atâta lume care pur și simplu ignorau biserica, ignorau pe Dumnezeu. Și atunci mă rugam în rugăciunile mele, eram necăjită că mi-a murit mama în accident. Zic, Doamne, Te implor, fă din mine dovada vie a necredinței lumii întregi. Atunci n-am știut ce cer. Dar pe parcurs, începând din 1997, încet, încet, exact cum ai deschide câte o ușă, doar puțin, puțin și la un moment dat se deschide larg, așa am ajuns eu acum, ca Dumnezeu treptat, treptat mi-a dat câte puțin, ca să pot să văd și să aud. Și la un moment dat chiar auzeam un glas și întreba pe Iisus, zice că, Doamne, dacă Maria va crede că sunt gândurile ei? Și atunci Mântuitorul a răspuns, nu, nu va crede că sunt gândurile ei, va ști să le discearnă. Da, cât de mult durează să se împlinească una dintre viziune pe care le-ai, să zicem așa, cât de mult a durat sau cât de puțin? După cum ai văzut și la Iovan, Dumnezeu să-l ierte, după 6 luni s-a împlinit. Dar sunt lucruri care le văd, da, și mâine se întâmplă sau peste 2 ceasuri se întâmplă. Da, asta și mai cu târziu de 6 luni? Asta cu revoluția e de vreo 3 ani de zile, am primit mesajul. Da, deci nu știm, dar după cum vedem mișcările de stradă, clasa politică, oamenii nemulțumiți, ne putem aștepta la absolut orice. Rău. Da. Nu vii tocmai cu vești bune. Îmi pare rău. Pentru noi. Bine, nu că ai avea tu vreo vină, pe principiu nu omorâți mesagerul. Da. Lumea, în general omenirea, va fi și ea tulburată de... Știu eu, ai scris de exemplu despre schimbările climaterice, ai scris despre inversarea polilor. Da, și aceștia, da. Va fi, cu inversarea polilor deja mi s-a arătat acum vreo lună de zile, cu pur și simplu apele dinspre apus erau umflate și numai ghețari mai mari, mai mici veneau spre răsărit, la vale. Deci, în primul rând, inversarea polilor va face ravagii. Apoi, aș vrea să mai spun că ultimul mesaj a fost că Statele Unite va începe războiul, al treilea război mondial. De acolo va pleca. Din Statele Unite. Da, din Statele Unite. Și în al treilea război mondial, ăsta despre care tu ai avut niște viziuni, România va fi implicată? Ar vrea celelalte țări care vor fi împotriva României ca România să fie distrusă, dar România va fi ocrutită de sus. Un cerc de foc va înconjura România și nimic din bombe și rachete nu va atinge. Ce înseamnă cerc de foc? Adică cum, ce forță ar putea să facă scut, cum spui tu? O forță divină, o forță nevăzută de noi, necunoscută de noi. Da, de ce ar fi România ocrutită în tot acest război România mondial? Este și va fi ocrotită pentru că ajungem din nou, viitor al doilea Ierusalim, nou Ierusalim. România va fi al doilea Ierusalim și atunci Dumnezeu nu vrea ca poporul român, care este un popor ales și chiar mesajul spunea să nu vă atingeți de români, căci se cheamă poporul ales, se cheamă poporul sfânt care va sfinți pe alții, deci
din acest motiv. De ce ales că nu avem nimic în plus? Nu suntem nici mai credincioși, nici mai... Ba da, pentru câțiva oameni credincioși, pentru câțiva sfinți părinți care cu har și cu dar de la Dumnezeu, pentru aceea Dumnezeu ne ocrotește. Da, dar au și grecii sfinților, Maria, au și rușii sfinților, fiind ortodoxi, au și catolicii sfinților. De ce noi? Adică aici chiar aș vrea să înțeleg... Știu. Așa a fost de la Mântuitorul Iisus Hristos. Așa a fost graiul lui, așa a fost... Anul trecut, când am fost în Ierusalim, în aprilie, vreau să spun, când am ajuns la hotel, așa, eram atât de obosită, am închis ochii, că toate lucrurile, vreau să spun, nu le visez, ci pur și simplu dacă închid ochii, eu văd cu ei închiși ca și cum aș vedea cu ei deschiși. Când am închis ochii, vedeam străzile Ierusalimului, înainte ca eu să pășesc pe străzile Ierusalimului. Era exact ca la televizor, se prezentau imaginile și la fiecare colț de stradă, la fiecare clădire era arbora steagul României, tricolorul României. Și un glas spunea, România va fi viitorul al doilea Ierusalim. Și atunci îl vedeam pe Iisus Hristos coborând din cer și a făcut, avea niște trepte ca din flori și înconjurat de sfinții săi îngeri cobora. Și la un moment dat chiar a coborât pe o pajiște. Erau două fetițe, se jucau pe pajiște și una dintre ele ridică ochii și zice că uite-l pe Iisus, uite-l pe Iisus. Iisus a coborât și le-a luat în brațe. Și le ținea în brațe strâns. Deci Iisus, când va veni, va fi pe timp de vară și va fi liniște și frumos, pentru că al treilea război mondial se va fi terminat. Da, vezi un anotimp pentru al treilea război mondial? Adică ai niște repere în spațiu, în timp, în geografice, știu, nici nu știu cum să zic. Nu am niște repere ca și timp. Deci nu am niște repere în timp. Pentru că de ani de zile, 3-4 ani de zile, se vorbește de al treilea război mondial. Și chiar într-un mesaj vedeam o femeie cu un copil în brațe, era după o ușă într-un apartament și se uita pe vizor și spunea că oriunde m-aș uita, văd numai soldați și arme. Deci, și un glas a spus, al treilea război mondial este iminent, deci este inevitabil. Inevitabil. Și mesajul a fost că după al treilea război mondial, Iisus Hristos va veni pe pământ și va veni în România Duhul Sfânt. Iar ceea ce s-a construit aici la Catedrala Mântuirii Neamului nu e întâmplător, pentru că și mesajul a fost de sus, graiul lui Dumnezeu pentru Catedrala Mântuirii Neamului a fost de sus, ca această catedrală să ia ființă, să se înalțe. Da, mă rog, aici aș prefera să nu comentez, adică mi-e greu să cred că Dumnezeu ar avea nevoie de un mol, ca să zic așa. Nu, dar are planurile sale cu această catedrală. Vor veni din lumea întreagă, vor veni la noi ca să o vadă, în primul rând. Apoi cred că aici se vor construi și centre medicale, centre pentru, știu eu, ca să-i ajute pe oameni. Cel puțin așa am înțeles. Da. E prima dată când aud. Știi că lumea nu, o parte din știu că lume, nu avează, dar totuși asta a fost în planul divin. Am nimic împotriva construirii unei catedrale, dar aș vrea să construim în același timp cu catedrala asta spitale și școli. Și atunci n-am o problemă este să se facă o catedrală cât Bucureștiu, dacă în România ar exista spitale impecabile și școli impecabile. Dacă așa am făcut este un păcat acum, Dumnezeu să mă și ierte, eu dar... eram un pic, pot să spun, nu neapărat revoltat, așa indignată când am văzut că se construiește catedrala Mântuirii Neamului. Și probabil că din această cauză am și primit mesajul de sus, că este planul divinității cu această catedrala Mântuirii Neamului, că nimic nu e întâmplător. Da, mă rog. Spune-mi, te rog, în cartea asta despre viața extraterestră. Ultima dată când ne-am văzut, ai vorbit despre extraterestri. Da. Recunosc că mie îmi sună așa un pic SF. Adică eu încă am rămas în, cum să zic eu, în stadiu în care cred că extraterestri există doar în filme și doar la televizor. Poate și pentru că n-am văzut niciodată, nu m-am întâlnit cu un domn cu antene, sau mă rog, nu cu antene de extraterestru, ci cu antene, altfel de antene. În cartea aceasta, deși pare ea micuță, mai am încă mult material acasă, dar nu am avut timp să-l scriu în cărticica asta, totul începe cu prima vizită a omulețelor gri, chiar la mine în casă, la apartament. Prima dată m-am speriat, a doua oară l-am pus la încercare, deci eram adică în bucătărie. Adică l-ai văzut pe omulețul gri? Absolut, lângă mine, da. Eram în bucătărie, găteam și, fără parcă aș fi avut ochii în ceafă, la ceafă, și văd-o așa, la 1,20 m, îmbrăcat ca într-un costum argintiu, o salopedă, în spatele meu.
Și am zis că mi se pare, deși eu eram cu ochii în care, vedeam în spatele meu. Zic, nu-i nimic, zic, ies de prin, din bucătărie, ies pe hol, am ieșit pe hol, zic, îmi fac treabă la frigider. Am deschis frigiderul, era întuneric pe hol, iarăși era în spatele meu, pe hol, dar ieșise prin pereți, pur și simplu, dacă ei sunt energii, deci poate să intre, să iese oricând și să ia orice formă. Și totuși, ca să fiu convinsă că există, că este acolo cu mine, zic, nu-i nimic, îmi fac treabă în sufragerie. Am deschis ușa la sufragerie, el era la un metru în față și vreau să spun că a treia oară mi-a și zâmbit. Ei știu să și zâmbească. Ai văzut numai tu, adică i-am mai văzut numai cineva în casă. Numai eu l-am văzut. Dar să știi că nu sunt înfricoșători și ei au o misiune pentru România. În momentul când va începe al treilea război mondial, așa cum este și poza aici, așa vor sta pe cer OZN-urile și tot ce va trece deasupra României ca să cadă, bombe, rachete, mi s-a arătat, pur și simplu sunt strivite. Se unesc câte două, trei OZN-uri și prind în ele, dizolvă tot ce trec deasupra României. Astfel, România nu va avea de suferit în urma celui de-al treilea război mondial. Știi că dacă n-ar fi... Iar aici, începând de la răpirea care a fost în 2000-2001 și tot ce am trăit și mi s-a arătat și mi s-a îngrăit, sunt aici. De-a lungul timpului au existat clarvăzători care au prezis viitorul omenirii. Unii au crezut în predicțiile lor, alții i-au ignorat. Atunci când unele lucruri s-au adeverit, lumea a încercat să afle cât mai multe despre premonițiile lor. O să vorbim în această seară despre câțiva clarvăzători celebri și despre predicțiile lor. Evident, vom încerca să aflăm dacă e bine sau nu să ținem cont de avertismentele lor. Edgar Cayce a fost unul dintre cei mai mari profeți ai lumii. Îi spunem profet pentru că așa îi se spunea, profetul a dormit. Reușea în mod inexplicabil să se conecteze la o altă lume și vedea cu ușurință atât viitorul cât și trecutul omenirii. Este cel mai cunoscut medium al secolului 20. A prezis cele două războaie mondiale și asasinarea lui Kennedy. Tot el a prezis și data morții unui alt președinte american, Roosevelt. Dar predicțiile sale nu au legătură doar cu Statele Unite ale Americii, ci cu întreaga lume. Iată câteva dintre ele. Temperaturile vor crește constant în Antarctica și Arctica, iar mulți vulcani de pe glob vor erupe cum nu s-a mai văzut niciodată. Cea mai mare parte a Europei se va schimba într-o clipă. Japonia se va scufunda. Se vor naște mulți profeți falși care vor provoca panică în lume cu profețiile lor eronate. Aceștia se vor afla în slujba Întunericului și prin faptele lor vor pregăti Armagedonul. Soarele își va pierde din strălucire și atunci oamenii vor pierde drumul credinței. O singură stea de pe cer va indica drumul spre lumină. Egiptul este centrul spiritual al lumii. În jurul acestei forțe s-a clădit întreaga civilizație umană. Schimbarea polilor va influența decisiv viața pe Terra. Cele mai multe dintre animale vor dispărea, iar viața omului se va schimba dramatic. Dacă omenirea vrea să evite distrugerea, trebuie să se întoarcă la modul natural de viață. Aceasta este singura opțiune pentru evitarea dezastrului total. Atunci când va începe era celui de-al cincilea soare, după ziua de 12 decembrie 2012, va începe o nouă eră marcată de cele mai multe schimbări. Doar cei care vor ține pasul și vor înțelege că schimbarea face parte din viață, vor ajunge să experimenteze cele mai deosebite sentimente și trăiri, adică viața în esența sa. Oamenii vor putea să trăiască mai mult decât în prezent. La începutul secolului 20, Cayce a uimit și a șocat lumea medicală. Doctorii au pus soției sale diagnosticul de tuberculoză mortală. Profetul i-a prescris el însuși tratament soției sale și a vindecat-o. Oamenii veneau apoi la el ca la un vraci clarvăzător. De altfel, povestea bărbatului cu trei clase, care n-are niciun fel de legătură cu lumea medicală, a făcut să curgă râuri de cerneală în New York Times. O credincioasă catolică, tot din America, a avut revelații profetice, Jane Dixon. Era convinsă că harul profeției îl avea de la Dumnezeu. Revelațiile îi apăreau în momente și situații diferite, de cele mai multe ori în anumite stări emoționale. În 1960, ea era deja o celebritate.
Prima doamnă a Americii din acea perioadă, Nancy Reagan, îi cerea sfatul în tot ceea ce făcea și o consulta cu privire la deciziile luate de soțul ei, președintele Ronald Reagan. Dixon a prezis la rândul ei asasinarea lui Kennedy și moartea lui Martin Luther King. Profețiile ei nu erau doar politice. Ea putea să prevadă accidente grave, catastrofe naturale, dar putea vedea și numerele câștigătoare. De altfel, ea a reușit să ghicească numărul câștigător la o tombolă și a cumpărat biletul pentru soțul ei. Premiul a fost o mașină. Eugenia Ivașevna Davitașvili, sau Giuna, a fost o celebră vindecătoare din Rusia. Astrolog și președinte de onoare al Academiei Internaționale de Științe Alternative. A fost responsabilă cu sănătatea liderilor ruși de la Kremlin, în special a lui Leonid Iliș Brejnev. Pretindea că poate trata cancerul și că vindeca anumite organe, dar a inventat multe rețete despre care spunea că au menirea de a prelungi viața până la 100 de ani. Giuna trata fără să atingă pacientul. Era înzestrată cu puteri bioenergetice speciale, greu de explicat, dar cu efecte spectaculoase. An de zile, oamenii de știință au studiat îndelung fenomenul numit Giuna, dar nu au avut nicio explicație logică a calităților ei extrasenzoriale. Rușii spuneau despre ea că este varianta feminină a lui Rasputin. Nu a dezvăluit niciodată conținutul consultațiilor oferite de ea lui Leonid Brejnev, fost secretar general al Partidului Comunist din Rusia, și nici lui Eduard Șevarnarțe, ministru de externe sovietic în perioada lui Mihail Gorbaciov. Rușii povesteau adeseori de faptul că Giuna era cu regularitate dusă de o limuzină la Kremlin și că în apartamentul în care locuia, în apropiere de strada Arbat, era un loc la modă în care se înghesuiau liderii de la Kremlin și diferiți artiști. Cum de există o diferență atât de mare între vârstele primilor oameni, de exemplu Adam, care a trăit cam 900 de ani, și generațiile actuale, care nu depășesc 70-100, se întreba Giuna, convinsă fiind că problema longevității are o soluție. Conform afirmațiilor ei, acest lucru poate fi posibil, pentru că oamenii, ca și întreaga natură, sunt formați din atomi, iar aceștia nu îmbătrânesc. Etern este doar Dumnezeu, ceea ce mă preocupă. Nu este problema nemuririi, ci problema longevității. Bătrânețea este o boală care poate fi tratată, spunea ea. Astfel a lăsat în urmă multe rețete de vindecare pentru anumite boli și de asemenea a lăsat scrise 3 reguli alimentare care trebuie respectate. Giuna a identificat 3 categorii mari de alimente pe care le vedeți acum afișate pe ecran. Carne, pește, zeamă de carne, ouă, fasole, boabe, ciuperci, nuci, semințe de floarea soarelui și vinete. A doua categorie, verdeață, fructe, legume, pepene verde, pepene galben, vin sec, unt, grăsim și ulei vegetal. Și a treia, pâine, pește, făinoase, orez, cartofi, zahăr, miere de albine. Cum trebuie combinate aceste alimente și ce alte rețete miraculoase a lăsat Giuna, o să puteți citi pe www.efemeride.ro. În 2001 s-a retras însă complet din viața publică și a trăit izolată după ce fiul ei a murit într-un accident de mașină. A murit și ea în 2015, dar colega mea de la În Premieră, Evgenia Chironachi, este singurul reporter din România care i-a luat vreodată un interviu Giunei. În 1980, la Moscova, a apărut un personaj numit de presa internațională a vremii cea mai impresionantă femeie din lume. Se numea Giuna Davitașvili, venea din Georgia și încerca să forțeze limitele la care se oprise medicina și să vindece, cu mâinile goale, boli prin energii care păreau să scape cunoașterii umane. Moscova, psihoendocrinologicum centru. Zadanie, ajivit umiraiușii spermatozoide. Через две минуты первый результат. Они стали выдавать признаки жизни. Не то зашевелится, то останавливается. Да. A reușit să uluiască planeta și să-i facă inclusiv pe americani să fie interesați de ea, pentru că rezultatele terapiilor ei neconvenționale erau confirmate de medici. De altfel, obișnuia să meargă peste tot însoțită de doctori și de ofițeri KGB. Pe timpul URSS a devenit general al Serviciului Medical Militar, academician doctor în științe medicale și președinte al unor institute de medicină. Era atât de credibilă încât viața ei secretă includea, de multe ori, întâlniri cu mari lideri ai lumii care o chemau sau la care era trimisă să-i vindece. Вся елита мировая в кабинете, он фотографии, но всех не выставишь, правильно?
существует врачебная этика, понимаете? Иван Павел II и Брежнев, и Регин. Am întâlnit-o pe Giuna în apartamentul ei modest din Moscova. A refuzat să fie filmată cu fața la cameră și pe lumină intensă. Are 62 de ani, dar nu s-a schimbat mult. Ceva îți spune totuși imediat că nu mai e Giuna de altă dată. Suntem de altfel primii jurnaliști cu care vorbește în ultimii 10 ani și e o minune că ne-a primit. Din 2001 stă izolată și întâlnește foarte puțini oameni străini. Odinioară cea mai puternică femeie din Uniunea Sovietică, e astăzi doar o persoană tristă și înfrântă. Mai vă sână net, понимаете? Меня сломали в это. Fiul ei a murit în 2001 într-un teribil accident de mașină. Giuna Davitașvili nu și-a iertat niciodată faptul că tocmai pentru el nu a putut face nimic. A rămas deci departe de oameni, în apartamentul ei plin de mărturii ale întâlnirilor impresionante pe care le-a avut de-a lungul vremii. И Организация Объединенных Наций меня награждали, и ЮНЕСКО награждала, и высшую медицинскую награду получила. Женщиной мира стала, человек тысячелетия, трижды в книгу рекорда Гиннесса попала. Сейчас некоторые люди, которые выпускают приборы, просто они олигархами становятся. Деньги зарабатывают на мне. Puteri însă, spune ea, are în continuare, doar că de când i-a murit fiul, refuză să mai lucreze cu mâinile. A inventat, în schimb, un aparat cu energii speciale care, susține, îi tratează pe oameni exact așa cum făcea Giuna Davitașvili în vremurile ei de glorie. Nu mai am aparat ce zălozenă mai parametri. Но есть такие параметры, которые до сих пор наука не изучила, потому что непонятные. На этом приборе просто профилактику проводить никогда онкологии не будет. Дар даю всему миру. Nici Academia de Științe Alternative, înființată de ea în anii 80, nu mai funcționează, deși în trecut veneau la Moscova oameni din toată lumea să învețe de la Giuna Davitașvili. Maria Kobilianski, un biolog din Iași, a fost eleva ei. S-a predat metodele de vindecare, așa vestitele pasă ale lui Giuna Davitașvili. Mișcând mâinile în jurul corpului, egalăm energiile, ori facem anumite mișcări energetice pe un anumit organ, pe o anumită zonă, pe un anumit centru energetic. Știți cum se sunt energiile în jurul corpului omenesc? Închipuiți-vă că băgați mâna în apă și dați cu mâinile prin apă. Aceste energii extraordinare, spun cei care le studiază, există în fiecare ființă încă de la naștere. Omul le poate pierde dacă nu le folosește sau le poate spori dacă are alături un profesor bun. Maria Kobilianski susține că, după ce s-a întors de la Moscova, și-a ajutat întreaga familie să-și activeze anumite simțuri extrasenzoriale. Рука остановилась, застыла, окаменела. Рукой пошевелить нельзя, попробуйте опустить. Левой рукой можно пытаться. Левой помогайте, пожалуйста, только не поломайте руку. Într-o sală de curs din Kiev, Albert Ignatenko își uimește asistența. Încăperea e plină. Oamenii sunt curioși. În Ucraina și în toată fosta URSS, Ignatenko e faimos pentru abilitățile sale extrasenzoriale. Admiratorii lui spun că e capabil doar cu puterea minții să risipească nori, să stingă vulcani și să oprească uragane, iar pe oameni să-i facă să piardă controlul propriului corp și al propriei voințe. Stop! Можно и так. În sală, în fața camerei de filmat, Ignatenko reușește, din câteva cuvinte rostite pe un ton calm, aproape cântat, să le inducă oamenilor transa. Super matrița de a joltă uroia. În câteva minute, unii dintre ei adorm, alții intră în starea dintre veghe și somn, acolo unde, spune el, mintea găsește porți deschise spre dimensiuni necunoscute. Însă lecția predată la curs e doar o mică parte din ceea ce știe și ce poate să facă. Albert Ignatenko are o viață secretă, dusă departe de ochii lumii, în care își pune în aplicare abilitățile pe care le are. Определенные работы и я выполняю дистанционно. Я работаю в 24 сферах деятельности, включая бизнес, политика, экономика. El este produsul unui sistem pe cât de puternic, pe atât de misterios, KGB.
A fost descoperit în anii 70 de serviciile secrete sovietice, care deciseseră să arunce în lupta cu Occidentul o redutabilă armă neconvențională. Indivizi cu capacități paranormale, care să manipuleze inamicul de la distanță pentru a-i influența acțiunile și a-l face să ia decizii greșite în favoarea Moscovei. Atât de tare au crezut sovieticii în acest fenomen, spun unii cercetători, încât în laboratoarele secrete ale KGB ar fi fost testați 1 milion de oameni. Dintre ei au fost aleși doar cei despre care se credea că pot trece dincolo de limitele științei prin telepatie, teleportare, telechinezie, vedere prin obiecte, urmărirea, manipularea și distrugerea unor ținte umane de la distanță. Am mog bez slov внушать какие-то действия. Закрыть рот преподавателю химии, посмотрим на нее. Понимаете, после этого я не ходил на уроки химии 2 года, в 9-10 классе. Или прилепить ноги моего товарища к полу, он не мог идти, отвечать доске и так далее. Unii spun că sunt povești, alții că sunt fapte. E cert însă că în această armată neconvențională a KGB a existat o vedetă incontestabilă, Nina Kulagina, o femeie ce părea capabilă de lucruri inimaginabile. In a disturbing demonstration of her abilities, Kulagina successfully commanded the heart to stop beating. Iar la câțiva ani după Kulagina a venit Albert Ignatenko, pe care rușii l-au specializat în ceea ce inițiații numesc energosugestie. В 83-м году, работая в закрытых лабораториях по изучению резервных возможностей человека, в лабораториях мы изучали, как влиять на африканцев, как влиять на европейцев. То есть это было рассчитано на то, чтобы применять в армии. В армии и в специальных структурах. Intensivne metode obucei, nu știu, razvietche, contrazvietche. Sume imense au investit sovieticii în cercetarea paranormalului. În vremuri incerte, abundau speculațiile potrivit cărora indivizi cu capacități extrasenzoriale schimbau destinele unor țări, vindecau sau îmbolnăveau lideri ai lumii, înscăunau sau dărâmau președinți. Celor mai periculoși dintre ei li se spunea killer psi, afirmându-se că sunt capabili să-și ucidă adversarul doar cu puterea minții. Profesorul Constantin Teodorescu, colonel în rezervă și doctor în științe militare, susține că sovieticii nu erau singuri în aceste cercetări. Marile puteri își permit să elaboreze și să susțină financiar aceste programe care au ca scop a dezvolta aceste armamente, care nu fac altceva decât să influențeze comportamentul acestor persoane în anumite momente, mergându-se până la autodistrugere. Poate, într-adevăr, un asemenea individ să accelereze bătăile inimii până se ajunge la infarct. Dar nu numai marile puteri studiau ceea ce generic numim fenomene paranormale. În anii comunismului, chiar și România avea, se spune, interese în această zonă. Familia Ceaușescu însă își vroia să aibă acces la cunoștințe în domeniu și, dacă se poate, chiar să le aplice. Vasile Rudan, fost militar, cercetător și profesor de psihologie, afirmă că a fost testat în anii 70-80 de superiori ai armatei pentru a-i se verifica abilitățile extrasenzoriale. Trebuia să verificăm precizia teledetecției extrasenzoriale cu o comisie de ofițeri superiori. Au disimulat un obiect micuț, un teren de 4-5 hectare cu pietriș. La 2 minute și 40 de secunde l-am găsit. Românii, spune el, erau atât de buni încât au vrut să creeze o divizie specială în armată formată din indivizi cu capacități paranormale. I-a oprit revoluția. Generalul Ilie Ceaușescu mi-a propus să fiu instructorul unei unități militare specializate în metode psihotronice de luptă. Monitorizam nivelul de sănătate al unor comandanți militari și a unor personalități politice situate la mii de kilometri departare, la comunicații telepatice și teledetecție extrasensorială. Eram în top. Același lucru îl face astăzi la Kiev Albert Ignatenko. Duce mai departe ce a învățat în laboratoarele secrete ale KGB. Я тоже не нравится с вами. Так, так, так. Это контроль. Программу убрали. Thank you very much. Прошу.
După căderea comunismului și-a făcut publică activitatea și a început să caute ucenici care să-i calce pe urme. În școala lui din Ucraina se adună oameni din toată fosta URSS, dornici să găsească în ei abilități extraordinare care să-i transforme în supraoameni. Iar el susține că poate ajuta pe oricine să vadă viitorul, să-și influențeze mental semenii și să vindece cu puterea minții. A încercat un experiment și cu reporterul emisiunii în premieră, demonstrându-i cum funcționează psihosugestia, care constă în puterea de a determina un om să execute involuntar comenzi neauzite, transmise mental. Forța cu care manipulează fără să atingă e reală. Reporterul nu a avut nicio clipă senzația că se mișcă din loc, deși a făcut-o și deplasarea a fost vizibilă. Însă, dincolo de asta, n-a simțit ca experimentul să fi schimbat în vreun fel. Alții însă, și chiar oameni aflați la niveluri foarte înalte, sunt convinși că astfel de abilități pot muta munții și schimba lumea. Albert Ignatenko spune că după încheierea războiului rece a fost cooptat în mari organizații internaționale care astăzi duc din umbră conflictele secolului 21. Международный антикриминальный антитеррористический комитет. Я генерал, я зампредседателя. Мы проводим семинары, например, в Думе Российской Федерации. Мы разрабатываем программы, как профилактировать терроризм, экстремизм, фундаментализм. În ultimele două decenii, afirmă Albert Ignatenko, și-a pus la dispoziție abilitățile de care dispune pentru a sprijini diversi candidați la președinție. 4 виборних кампаній, 4 президентів стран, так я скажу. Одному назвати це Шустер Рудольф в Словакії, а других я не маю права пока ще називати. Я работал в виборной предвиборной кампании, я помогал президенту быть в форме дистанционно. Через президентство я мог работать на социум. Да, это есть такой вариант работы через ретранслятор. În urmă cu aproape 2 ani, despre Ignatenko s-a spus că și-ar fi folosit puterile inclusiv în România. În octombrie 2004, Albert Ignatenko se pare că a petrecut mai multe săptămâni, inclusiv în ziua căderii, acelei căderi fulminante a lui Teodor Stolojan. Drumul meu în cursa prezidențială se încheie aici. Starea mea de sănătate mă oprește din acest drum. Ignatenko este cunoscut ca o mare autoritate cu puteri deosebite de a ridica și scădea pulsul unei persoane de la distanță. Ignatenko nu recunoaște că ar fi avut vreo implicare în politica noastră, dar admite că a fost în România. Приезжая в 2000 году в Бухарест, Борис Тарстанмир участвует в этом процессе. То есть мы готовим бодигардов, специальные бодигардов, иногда не зная фамилии, просто X приезжает человек, мы готовим его. Я во многих странах мира знаю, специальные службы меня знают прекрасно. В Румынии знаете? В Румынии, ну, я тогда всех знал, от министра до замминистра и так далее. Mai mult decât atât, se spune că face în continuare parte din servicii secrete, unde e consultant al unor factori de decizie. Doamne, că cum voi slujite? Naște razvedki mira. Este serios. Kto vladeet informatsii? Vladeet kolosalnim kolesem informatsii. Reale sau nu, puterile lor au fost și continuă să fie luate în serios în diverse cercuri ale puterii. Uneori, chiar atunci când se iau decizii care ne privesc pe toți. Știi că dacă n-ar fi recunoscut oficial Vaticanul printr-o declarație a Papei că există și o viață extraterestră, în momentul ăsta mai fi pierdut, ca să zic așa, pentru că e greu de crezut că vor veni niște băieți cu antene alții decât cei de la SRI să ne păzească. Vorbim de cutremurul cel mare. Crede-mă că de multe ori, stând și scriind la calculator, se întâmpla să fie un cutremur peste 2 ore. Ei, cu 2 ore înainte, pur și simplu, nu știu cum se întâmplă, deși stau cu ochii în monitor, pur și simplu am văzut în pământ un omuleț, 2, 3, mai mulți din ăștia, așa, care țineau pământul în interiorul lui cu umerii lor și curgeau sudorile pe ei exact cum curge pe noi. Deci și după o oră, două a fost cutremur, da, a fost de 4,5, a fost de 3, ceva. Pur și simplu, ei au puterea de a opri pământul ca să nu se clatine, ca să nu vină acel cutremur mare.
Dar sunt trimiși de divinitate, nu fac de capul lor. Că adică nu sunt răi, sunt buni? Nu sunt. Toți sunt buni? Nu, sunt și extraterestri răi. Aceia sunt înalți ca și noi și sunt negri la culoare. Și au capul lor, este, cum să spun eu, ca un romb. Și un glas spunea așa, de aceștia să vă feriți. Dar cum am putea noi să ne ferim că ei, dacă sunt energii, acum și-au chip, acum nu și-au chip. Dar mesajul a fost așa. Extraterestrii vor veni, se vor arăta întâi poporului român și nu vor veni ca o forță a răului, ci vor veni ca o forță a binelui. De multe ori, de multe situații neplăcute ne-a salvat extraterestre, să știi. Și de cutremure și de inundații. I-am văzut în multe locuri intervenind. La un moment dat oamenii se miră, Doamne, dar cum de s-a oprit pământul, nu se cutremură mai tare? Sau unde s-a dus apa asta, care acum era nu știu de cât și acum pur și simplu s-a resorbit. Deci au puteri inimaginabile pentru noi. Da, și vor veni, se vor arăta poporului român. Adică o să vedem toți așa? Întâi vedem noi, cum ne vedem adică acum una pe alta. Exact. Adică noi români, adică eu mă întâlnesc cu unul la semafor, la un moment dat? Sau? Da, așa o să vedem față către față. Adică față în față. Absolut, absolut. Și nu sunt deloc fioroși și nu sunt deloc ca să-ți fie frică de ei, nu. Ei vor veni ca o forță a binelui în România, pentru că asta e misiunea lor, de a ocroti România, de a pregăti calea venirii lui Iisus Hristos. Știu că e greu de crezut, da, probabil greu, că dacă aș fi și eu adică în scaunul celălalt să, și așa. Nu vreau să te simți prost sau da. Nu vreau să te jignești, dar sigur că sunt niște lucruri greu de crezut și, așa și este, foarte bine așa este. Că și la emisiunea trecută a scris lumea A scris, dar m-am învățat de acum. Da, mă rog, totul e să nu jignească pe nimeni, ci să ia această experiență a ta ca pe un lucru... Nu știu, special, deosebit, au mai fost și alții. Și mai ales, eu scriu pe blog, pentru că așa a fost porunca mea, a apărut Iisus Hristos în față și a zis să scrii tot ce vezi și tot ce ai să auzi. Să le scriu ca asemenea să le cunoască. Și eu asta fac. Dar de ce crezi tu că ai fost tu cea aleasă, Maria? Adică n-a fost ales un, știu eu, un preot, un pusnic, un călugăr, un om obișnuit, care trăiește obișnuit într-o lume aparent obișnuită. Până să moară mama în 1997, mă duceam la biserică doar din an în Paște, la Paște și la Crăciun. Și momentul în care mama mea a murit în accident de mașină, a fost fulgerător și mi s-a arătat cu 2 ore înainte, aveam o durere așa de mare în suflet, sufeream atât de mult, că zilnic îngenuncheam în camera mea, acolo într-un colț și mă rugam, Doamne, până acum n-am putut să merg la sfânt, nu că n-am putut, pur și simplu nu am dus, ignoram. Mă duceam, aprindeam o lumânare de când în când. Fă din mine unealta mâinilor tale. Așa am cerut. Ți-am spus exact cum spuneam, n-am știut ce cer. Dar pe parcurs, Dumnezeu mi-a deschis fiecare ușiță și mi-a dat că eu, toate câte le văd, le văd cu ochii închiși. Și le aud ca și cum ne auzim noi acum. În dreapta mea e un glas. Se întâmplă de multe ori să scriu pe calculator și să dezvolte o idee, nu să schimb mesajul mai mult și glasul îmi spune nu, scrie așa cum spun eu și trebuie să scrie exact, pur și simplu îmi dictează. Nu știu de ce am fost aleasă ca să răspund la întrebare. Așa a vrut Dumnezeu, probabil că a văzut iubirea mea, a văzut cum am întors de la nepăsare, să spun așa, la credință cu toată inima și cu tot sufletul și am cerut asta, am cerut ca să facă din mine dovada necredinței lumii întregi. Din punct de vedere climatologic, cum să zic eu, în România vor fi tot așa schimbări bruște de temperatură, de ploi alternate cu călduri și așa mai departe. Adică vara asta a fost atipică din punctul absolut. Meu de vedere, abia a început. Exact cum spuneam când a venit acum cu trenul. Deci la un moment dat, stând acolo, vedeam un persic, un cais, un corcoduș. Jumătate era copt, era roșu și altă jumătate abia înflorise, frăcea astăzi, chiar astăzi. Deci eram în tren și altă jumătate erau cu altele flori noi. Deci ce înseamnă adică pentru România, Maria? Asta vor fi schimbări climaterice și nu vor fi... Deci vor fi și temperaturi, exact cum am scris pe blog de mult timp, foarte mari. Dar cel mai rău sunt acele tornade, care vor fi din ce în ce mai și des. Și România, adică? Da, absolut. Și România. Acele tornade vor fi din ce în ce mai des. Tornadele astea vor face, pe lângă distrugeri, vor distruge și vieți? Sau doar... materiale distrugeri? Vor distruge și vieți în sensul că dacă vor fi inundații mari,
Că nu mi se pune mesajul complet. Știi când. Nu știu niciodată când. Nu știi când. Da, da. Există mesaje incomplete, o să le vedeți în carte, da, pe care le poți interpreta tu sau pe care le scrii ca atare și fiecare... Și nu am voie să completez, să spun de la mine niciun cuvânt. Mulțumesc frumos. Și eu vă mulțumesc tare mult. Rămâneți cu Antena 3, urmează o ediție specială în această seară cu subiecte extraordinare. Noi ne vedem curând.